putem să luăm memoria. Te rugăm să vă strângem la sfârșit. Mă credeți și mare să te mărturisească și să vă slujească că ești Domnul și Mântuitorul sufletului ei. Te rog să ne mulțumesc, părinți, Doamne, să ne dai putere să muncească și să-i câștige pâine, Doamne, pentru a crește pe Jezica în teamă și cu frică de tine. Amin. Să vă mulțumesc pentru că veți auzi numele de biserică, toată lumea are zis. Amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați din copilul Israelului și să le ziceți. Domnul să te binecuvântează și să te păzească Elisei. Amin. Domnul să facă să luminează fața lui peste tine și să se îndure de tine, Elisei. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Elisei. Amin. Astfel să pună numele meu peste copilul Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Sfântul Israel, Egana Shanaga Manaha, Dumnezeu de Abraham și Dumnezeu de Isaac și Israel, te rog de terra sango și partea cana, chem toate numele Tău peste Elisei în seara aceasta, Doamne, încredințez pe brațul Tău de binecuvântare, pratap șana, din cap și până în talpa picioarelor, lasă vindecare și tăduire. Pratoșemele de la Namata, semele de Iormana, Doamne, dă-i creștere ușoară. Acum de crește în casa unde Elisei crește, lasă pace, Doamne, din cer. Să lasă cerul și lasă verșul de binecuvântare, să fie ca bucurie binecuvântare odată, Doamne, pe Elisei. Shalom de tebe, Sabataha, dă bani, dă pâine, dă îmbrăcăminte la timp în casă, lasă să pătrundă soarele, lumina ta, să se bată în mortul unde Elisei crește. Apoi Domnul meu și Dumnezeul meu, în numele lui Iisus Hristos, Fiul Tău cel preobit, atunci când va fi trimis pe